inima mea te vrea. Numai o secundă, numai un pic, numai două vorbe vreau să zic. Inima mea te vrea. Ce gagică explosivă, ce gagică atractivă, e făcută pe măsura mea, e frumoasă nebuna. Ce gagică explosivă, ce gagică atractivă, inimioara mea ar vrea să stea o secundă lângă ea. Ce vrei, îți dau inima mea, îți dau tot ce își dorește inima ta. Să fii a mea, atât aș vrea. Nu te amăgesc, nu te păcălesc, nu te duc cu vorbele, nu te aburesc. Inima mea te vrea. Ce gagică explosivă, ce gagică atractivă, e făcută pe măsura mea, e frumoasă nebuna. Gagică atractivă, inimioara mea ar vrea să stea o secundă lângă ea. Hai că a revenit Adelin pe aici. Stați că vorbeam pe acolo. Pam. Bun, hai să vedem. Pentru toată lumea bună și nebună, hai să știm câteva dedicații. Eduard din Asventuras pentru Pson, cel mai tare sublider, și Zoche, cel mai bun lider, și pentru cea mai bună facțiune, Taxi LV, bineînțeles, să curgă cu voie bună și comenzi de la Nașu. Bineînțeles, Whistler, valorosul din Sălaj, să fie pentru toți magnații din autobuzul magic, plin cu manele, pus la dispoziție de către primar. Sunteți cei mai tari, vă pupă valorosul. Pam. Denis din Slobozia, aș dori și eu special melodia Florin Salamă și Sorin Talent și bineînțeles formația Marnica Nămol, familia, special pentru părinții mei. Elena din Palermo, pentru toți ascultătorii și toți de pe chat și dacă se poate, melodia Nicolae Guță, blestemul primei iubiri. Son pentru Zoche, să știe, și melodia Nicolae Guță de la 1 până la 10. Mădălina din Titu, te iubesc mult, surioara mea, și pentru tine e cel mai tare pup. Răzvan de la Pitești, I love you. Măi Mădălina, dacă dorești tu, ne putem întâlni și în Titu, că suntem aproape unul de altul. Eu mai vin pe acolo. Arturo din București, pentru tot chatul Ultras, bineînțeles, și pentru băieții din școli instructor de pe serverul Bizon. De la Costi din Damian, pentru David Bax în Spania, melodia Ești bombă. Pam. Așa, hai să mai vedem ce mai vine pe aici. Marin din Slanic, da? Împodobește mamă Bradu, era o glumă, dar tu ești DJ-ul și tu hotărăști. Băi Marine,
Marinică, asta tăticu că merge așa aia, dar dacă a trecut Crăciunul, că o să mor dacă nu te difuzam. Tilic vine pe acolo din Anglia pentru nevasta mea Simona, care o iubesc enorm și aș dori melodia Să mă feresc de gardă, a Florin din Câmpul Lung. Vreau și eu, Fernel și Ioana, a deșerturi fără ploaie, bineînțeles bâtul mondialul din Valencia, de la mine bâtul pentru toți dușmanii și dușmancele mele, melodia Florin Purice, Mai vorbim, în libertate, și pentru Cătălin și Betty, melodia Florin Salam, la mulți ani. Dadi din Azventura, ce tare e bus. Alex 24 din Slatina, pentru Iulian 93 și Mandele, melodia Florin Salam, ban pe ban. Bineînțeles Maru din Vâlcea, nu mai spune pe aici. Salut, am și eu o preferință muzicală pentru vorul meu Alexandru din Valencia, melodia Nicolae Gustă vine mafia, și pentru Cătălin, tot din Valencia, la mulți ani. Ionuț șeful la bani din Craiova, de la șeful banilor pentru soldatul său Ler, și pentru Toxic, melodia Nicolae Gustă rocul 1. Mai vine pe aici King Andrei din San Andreas, pentru toți din autocarul Vesel, ne distrăm de minune. Îi salut pe toți după server și pe cei din autocar, melodia Florin Salam, Mi Amor. Aoleu, Copacabana pentru toți adminii și pentru shooter, în special să trăiască Bizonul, melodia M-am născut să fiu valoare. Hai să vedem Cătălin din Polonia. Salut Adelin, vreau ca toate melodiile din seara asta pentru familia Călin și toți prietenii care ne cunosc. Și un an, și nu în ultimul rând, pentru tine și ce iubești tu mai mult. Mamă, eu deja iubesc prea multe femei, deci nu pot să zic. Oane din Mioveni, pentru toți cei care sunt în autobuz după Bizon, plângem tot serverul. Dragoș din Iași, doresc și o melodie așa.